Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând, gratuit, instant, pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, tot acolo îți poți programa o ședință individuală cu mine și te poți înscrie și la conferința de tarot care va avea loc pe 11 august. Îți reamintesc și de Destiny, aplicația pe care îți poți întâlni sufletul pereche, o poți descărca gratuit de pe site-ul pe care îl găsești în primul comentariu. Să vedem pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. La baza pachetului avem, wow, avem îndrăgostiții. 4 de bâte îndrăgostiții, o petrecere aici, da? O aniversare, e o zi de naștere, poate la o petrecere ai ocazia să cunoști pe cineva, dar mai văd și o perioadă a vieții tale în care îți dorești foarte mult să te distrezi, îți dorești foarte mult să te simți bine, îți dorești foarte mult să ai parte de acea pace, de acea liniște. Îndrăgostiții, de asemenea, poate să reprezinte și o alegere, da? Între minte și inimă, pe care tu e nevoie să o faci în acest moment. Sufletul tău strigă ceva foarte tare și ar fi foarte bine să asculți ceea ce îți spune inima ta. Poate pentru unii sunteți într-o perioadă în care sunteți îndrăgostiți, fie de un domeniu de activitate, fie pur și simplu aveți o stare bună de spirit. Pentru unii poate să fie și un moment în care aveți o relație bună, o relație romantică, da, cu cineva. Pentru tine avem roata destinului. Aici, roata destinului, văd eu o întoarcere. Da? E ca și cum se întoarce roata. Pentru tine e clar un moment în care se decid multe lucruri importante legate de viața ta, legate de sufletul tău. Roata destinului, bineînțeles, poate să reprezinte și o eliberare extrem de puternică pentru tine, dar simt eu aici că se întâmplă niște evenimente care nu țin de tine. Ia să vedem, roata destinului. Wow, Da, e ceva ce se rezolvă în dragoste, ceva ce tu îți dorești foarte mult și acel lucru se pare că vine către tine. Poate să fie și o perioadă în care tu ai o pasiune sau îți dorești foarte mult un anumit lucru, până în momentul în care e ca și cum blochezi ceva, da? E ca și cum schimbi deodată lucrurile. O conexiune pentru unii văd aici cu zodii fixe, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Dar ce mai văd foarte clar e și un moment în care cineva poate să fie mai posesiv din fire. Da, uite, avem femeia. Wow, aici parcă e vorba de, nu știu, feminitatea ta, poate e vorba de tine și de o altă femeie. Deci e un moment de destin aici, se decide ceva extrem de important pentru tine. Într-o relație, într-o poveste de iubire. Da? Văd două persoane diferite, două femei diferite. Poate tu ca și femeie te transformi deodată. Și avem bărbatul și hotărârea. Acum, dacă ești femeie, poate e vorba de un bărbat important din viața ta care ia o hotărâre. Este o hotărâre de final, este o hotărâre importantă. Uite, deci tu aici ai o întâlnire. Ai o întâlnire cu cineva care, uite, a pierdut ceva sau pierde ceva. Cred eu aici că e un moment în care se iau niște hotărâri foarte mari în plan personal pentru tine. Uite, avem un drum și niște minciuni. Deci tu aici afli despre niște minciuni ale cuiva. Pentru casa ta, regele de bâte, ok, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător.
Pentru casa ta văd eu că, uite, ești într-o perioadă în care te bucuri foarte mult de tot ceea ce ai. Poate îți vine cineva în casă, este o persoană căreia îi place foarte mult să glumească, să se distreze, să-și trăiască viața, să se simtă bine. Este vorba și despre o persoană foarte stabilă, foarte sigură pe ea. Este vorba despre o persoană care știe foarte, foarte bine ce își dorește. Poate să fie un personaj care are mereu vorbele la el. Pentru unii poate să fie și un fel de afacere care ține de casă. Ia să vedem. Parcă e cineva care călătorește des. Ia uite, și cineva căruia îi place să facă glume. Nu știu, e o persoană care e foarte energică. E vorba de un personaj care mereu surprinde. Poate omul ăsta îți face o surpriză pentru casa ta, pentru familia ta. O persoană cam instabilă. Și avem cadoul și norocul. Da? Uite, cineva care îți face un cadou. E o surpriză plăcută, fie legată de bani, fie e vorba de un cadou valoros. Acum, valoarea asta poate să fie și la nivel sentimental, da? Sau material, da? Acum, fiecare cum poate. Deci niște vești pe care tu le primești de la persoana asta. Uite, îți face o surpriză, doar că pentru unii poate avea legătură și cu o problemă foarte mare legată de încredere. În curând avem aici luna, da? O legătură cu zodia Pești, dar și o întâlnire cu o persoană la o vreme de seară. În cadrul acestei întâlniri fie se află niște secrete, fie văd aici o persoană foarte temătoare. Văd o persoană care știe foarte bine intențiile, doar că, nu știu, poate să fie și o persoană ușor confuză. Da, văd aici foarte multă confuzie în curând. Cineva care are de făcut o alegere. Poate pentru unii e vorba de o situație care e încurcată. Avem o ceartă, deci la o vreme de seară o ceartă. În legătură cu ceva ce se ascunde sau ceva ce ascunde o persoană. Și avem așa gelozie, da? Deci o persoană geloasă care reacționează într-un mod ciudat. Și avem sfârșitul și inamicul. Da? Deci un personaj aici care se uită ciudat către tine. Da? Cineva care își dorește să închidă ceva, să finalizeze ceva. Are legătură cu cineva care nu-i fidel, cineva care ascunde ceva legat de o persoană nouă. În viitor, asul de bâte, multă pasiune, mult entuziasm, văd o persoană care e pregătită să acționeze într-un mod nou, cineva care se bucură foarte mult de viață, se bucură foarte mult de tot ceea ce are în jurul său. Poate să fie și o pasiune nouă care se naște, dar ce văd aici avem supărarea și drumul, deci poate să fie și cineva nou care apare la drum, dar și cineva care vine către tine foarte entuziasmat și te găsește supărat sau supărată. Pe de altă parte, văd aici pe cineva care face un drum cu supărare. Avem hoțul și casa, da? Deci poate să fie o amânare undeva sau o persoană care fuge din casa ta sau o persoană care fuge de acasă. Uite, vorba de o persoană care are probleme în dragoste. Poate să fie o aventură care apare aici. Ce nu știi tu, puterea, o conexiune cu zodia Leu, ce nu știi tu aici are legătură cu o persoană
care e orgolioasă, este o persoană foarte luptătoare, cineva care nu vrea să dea drumul la un anumit lucru sau la o anumită persoană sau la un anumit mod de a acționa. Cineva poate să poarte o luptă, da, fizică sau energetică cu o altă persoană. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu? Avem căsătoria și ofițerul. Deci cineva aici își dorește din tot sufletul o căsătorie sau cineva ține foarte mult de relația sa. Cineva ține foarte mult la ideea de a oficializa o relație. Mai poate să fie și că ai pe cineva aici care își dorește foarte mult să te cunoască sau își dorește foarte mult să oficializeze relația cu tine. Poate cineva te consideră ca fiind o persoană care îl intrigă sau o intrigă și atunci își dorește ceva mai mult de atâta. E un personaj foarte puternic, văd eu, cu un program foarte bine pus la punct, este o persoană serioasă, dar în același timp, repet, văd și pe cineva care stă aici ca un paznic. Norocul. Și uite, e o persoană foarte norocoasă financiar. Sau poate avea legătură cu o persoană care își încearcă norocul dintr-un anumit punct de vedere. Poate e vorba de un noroc pe care tu îl ai în legătură cu o pasiune și încă nu știi despre acest aspect. Ia să vedem ce nu știi tu aici. Cineva se luptă pentru banii săi, pentru poziția sa. Da, și uite, avem aici o ceartă, bani puțini și supărare și lacrimi. Deci, dragilor, să știți că aici cineva ține foarte mult cu dinții, fie de o sumă de bani, fie de o anumită poziție pe care și-o dorește. Văd un personaj aici agitat, supărat, trist. Și cineva care ar vrea să te revadă. Păi ca și cum omul ăsta zice că doar de la tine are bucurie, de la tine are liniște. Da? E cineva care, repet, riscă. Asta nu știi tu. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu cu... Wow! Avem casă, relocare, acasă, pace, liniște. Și avem porumbelul păcii. Deci cineva își dorește pace și liniște în casa sa, în familia sa. Dar poate să fie și că tu ai parte de un succes, de o bucurie, ceva s-a rezolvat sau ceva se rezolvă și încă nu ai aflat. Pe neașteptate, 2 de cupe, pe neașteptate o întâlnire cu cineva drag ție, o discuție de la suflet la suflet. Tot 2 de cupe poate să însemne și o relație bună pe care o ai cu o persoană dragă. Poate să fie și că ai ocazia să cunoști pe cineva. Dar poate să fie și o declarație din suflet pe care cineva ți-o face, fie de dragoste, fie pur și simplu, uite, poți să stai cu o prietenă și ea îți spune ceva din sufletul său, o discuție frumoasă, dar spune despre sentimentele ei, despre viața ei personală. Hai să vedem. Pe neașteptate. Wow! Niște minciuni aici destul de puternice, pe neașteptate, pe care le descoperi în cadrul unei întâlniri. Poate cineva, nu știu, poate ai un cuplu în jurul tău, da, care are astfel de probleme. Poate tu afli asta despre partenerul tău. Uite, pentru că e o întâlnire cu cineva în cadrul căreia se află niște lucruri absolut fantastice. Pe neașteptate. Și e chiar atunci, nu știu, când tu ți-ai pierdut speranța sau persoana asta și-a pierdut speranța. Ia să vedem, a ieșit cadoul, l-am dat peste el. Da? Deci poate e ceva legat de o zi de naștere, ceva legat de o petrecere. Pe neașteptate o întâlnire, uite, te întâlnești cu cineva pe neașteptate.
Și avem o veste onorabilă, o surpriză și un bărbat matur. Nu știu, e ca și cum mergi undeva să faci ceva și te întâlnești cu omul ăsta. Și avem cununie, relație, drum lung. Da? Poate afli ceva despre o călătorie îndepărtată a acestui cuplu sau poate e o situație care durează de mult timp. Și uite, e cu un conflict aici. Ce mai văd? Avem așa, loialitate, determinare, câinele, cheie, blocaj, deblocaj. Deci poate e un prieten sau cineva care își dorește să vină către tine și să împărtășească ceva. Să-ți spună un secret, să-ți spună durerea sa, să-ți spună ceea ce simte. Și avem pasiune, atracție. Deci poate afli de cineva că e înșelat, înșelată sau cineva care își arată sentimentele, își arată atracția față de tine. Ce o să te mire în toată povestea asta? Steaua, o legătură cu un vărsător. Deci un adevăr care se află. O persoană sinceră, o persoană autentică, o persoană libertină din fire, o persoană fără inhibiții, cineva căruia îi place libertatea. Este o persoană corectă. Ia să vedem. Ce o să te mire în toată povestea asta? Da, mai găsesc setul. Ce o să te mire? Proces și judecată, deci se face dreptate, dragilor. Asta o să vă mire. Și o veste bună, da? Ce o să te mire? Deci tu speri aici să se întâmple ceva și reușești. Poate să fie și o veste bună pe care o primești de la o persoană pe care tu o cunoști de la distanță sau o persoană la care se ajunge greu. Ei, ce o să te mire pe tine? Avem așa. Relația, banii și văduva. Deci poate o să te surprindă aici. E ca și cum universul te recompensează, da, pe alte părți. Sau ce o să te surprindă poate avea legătură și cu o rezolvare care ține de bani, o moștenire, ceva important. Preotul, deci e ceva la o zi mare, la o zi sfântă. Deci ceva legat de o zi mare, o zi sfântă, sau e ceva legat de un părinte sau de o persoană pe care, opa, tu o respecti foarte mult. Dar pentru unii are legătură și cu dragostea sau cu ceva ce voi vă doriți foarte mult. Poate aveți o pasiune. Da? Mai vreau o carte totuși. Ce o să te mire? O veste de final și piedici. Da? Deci se sfârșesc niște piedici aici. Asta o să te mire. O veste pe care o privești în legătură cu o persoană nouă. Ia să vedem ce zice acest oracol. Ce o să te mire? Un bărbat matur. Wow! Ce faceți aici, dragilor? Ia uite. Avem așa, un bărbat matur, moștenire, putere, succes și avem leul. Deci o persoană cu succes, o persoană puternică, da, care te contactează, care are nevoie de tine, care îți dă o veste, care vrea să se apropie de tine. Poate să fie și o persoană care își dorește să te cunoască mai bine sau poate să fie o propunere profesională pentru unii. Totuși văd aici că poate să fie o persoană foarte singuratică din fire, cineva care face pași înceți, poate să fie și o persoană mai dușmănoasă din fire, dar e și cineva care e foarte atras de ceva anume. E vorba de o noutate extrem de mare pentru tine. Hai să vedem ce zice acest oracol cu toată povestea asta.
Deci e clar că în momentul de față se întâmplă lucruri de destin pentru tine. Și avem așa, o femeie tânără, este o femeie căreia îi place să se aranjeze, să asculte muzică și avem o nouă iubire sau o persoană necunoscută. Pentru femei, uite, nu știu, vă împrieteniți cu cineva, vă faceți o prietenă nouă, o vecină nouă, da? Pentru bărbați, uite, poate să apară cineva nou. Dar poate să fie, uite, dacă ești femeie și că devii o altă persoană. Că avem bărbatul, familia, pasiune și cariera. E ca și cum te simți împlinită. Da? Simți că ai tot ce-ți trebuie, simți că ai tot ceea ce-ți dorești. Dragilor, și avem așa, atenție, wow! Avem așa, inelele, da, uniunea, relație serioasă, căsătorie, parteneriat și avem casă, da? Deci fie vorba de un contract pentru o casă, fie vorba de o căsătorie în casa ta, în familia ta, un cuplu nou care se formează, o nuntă care are loc acolo, dar și o relație stabilă pe care cineva ți-o propune. Și ce avem aici? Avem o iubire din trecut, da? Avem un bărbat sincer, un bărbat cu părul deschis la culoare, ochii deschiși la culoare. Este o persoană care știe să valorifice tot ceea ce are în jurul său, dar mai văd aici energia unei persoane care, nu știu, e cu inima frântă. Cineva, uite, avem aici o persoană, avem așa, o parte, că e interesant, că sunt mai multe cupluri aici. O relație deschisă, da, fără angajamente, ceva care se întâmplă de la o zi la alta, da? Și avem triunghi, relație încurcată, alegere. Ok. Apoi avem așa, o femeie cu părul deschis la culoare, o femeie blondă și un bărbat tânăr avem. Un bărbat care e mai sportiv, da? E un bărbat tânăr. Deci un bărbat care îi place să conducă. Deci surpriza, dragilor, aici are legătură cu o încurcătură foarte mare într-o relație. Știți cum e? Când doi se ceartă, al treilea câștigă. Cam așa e și aici. Da? Cam așa simt eu să transmit. Și uite, avem o femeie brunetă sau o femeie cu părul închis la culoare, cu niște planuri pe termen lung sau cu o dorință de a călători într-un loc în care a mai fost. Da? Na. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.